Servus, dragilor! Hai să vă dau un tur de onoare așa rapid, așa cum v-am promis. Ăsta e colegiul pe din afară. Și dacă mergem fuga la intrare, ce intrare frumoasă avem. Acolo avem cantina în partea dreaptă. Nu vă duc în cantină că nu e nimic de văzut. Pe aici e munca la studenții noștri, uite, frumos. Pomul de Moș Crăciun. Frumos. Așa, și acum dacă mergem înăuntru, aici e recepția. Și intrăm pe aici frumos. Ăștia sunt niște studenți de-ai mei. Așa, și dacă mergem fuga pe scări, la primul etaj și la nivelul 2, aici avem sala de spectacole. Aici ținem toate spectacolele noastre și ședințele cu noul nostru director. Încă nu e gata total, dar mă rog, aproape gata. Și dacă mergem pe aici în sus, să văd dacă pot să ies la nivelul următor de aici. Așa. Deci poți să intri în sală ori pe jos, ori pe aici, la nivelul ăsta. Și dacă ieșim acum, suntem la nivelul 3. Așa. Și să vă arăt cum se vede de sus. De fapt nu suntem sus de tot, mai e un nivel unde suntem noi. Se vede că e aproape de Crăciun, că nu mai e niciun student pe aici. Foarte puțini studenți prezent săptămâna asta. Și dacă mergem ulița și mai sus, aici la nivelul ăsta lucrăm noi. Să vă arăt aici ce e la nivelul ăsta: media, studioul de TV, care nu e gata încă, niște clase, fotografie, ceramică, artă, liftul. Așa, aici lucrăm noi, sus la Tuțudău, în vârful dealului. Așa se vede de aici de sus. Așa, aici sunt clase și pe stânga și pe dreapta suntem noi. Media. Și studenți de-ai mei. Aici zona asta a fost proiectată de șeful, de mine, când eram șef. Astea sunt niște studenți de-ai mei care probabil că sunt așa de plictisiți acasă că au venit să lucreze, când de fapt nu trebuia. Deci ce frumos am decorat pentru inspecția care am avut-o. Da, și uite aici ce fac profesorii în săptămâna de înainte de Crăciun. Hello. Hey. Are you filming us with this? I'm filming, yeah. Oh, look after Austin.
this. Thanks for that, Claudio. What else? One, The ears two. there, I can see the half of his Three. head. His ears sticking out. What else? Deocamdată cam asta e. Mai am aici o cameră să vă arăt. Sper că v-a plăcut turul de onoare. O să vă arăt mai mult când e zona terminată, când avem studioul terminat, că încă se mai lucrează pe aici. V-am pupat, pa!